Salutare a toți, sunteți Canibolan și astăzi am Robux. Uitați aici, uitați. Vedeți câți Robux am? Sunt foarte fericită. Hai să mergem la Avatar Shop și să ne cumpărăm și noi chestii. Oh shit. Vreau să-mi cumpăr mai întâi. Uite asta. Buy. Ok. Every side. Buy. Hai să ne punem și noi astea. La costum. Oh shit. Uite asta. La animations. Asta e, da. Oh shit. Oh my god. Haide din nou să ne cumpărăm. O să-mi cumpăr asta. Frost Pack. Haide. Acum. Stai așa. Aici o fi. Mi-am cumpărat aia. Hai să-mi punem la un... Ce-am făcut? La Avatar aici. Să-mi... Stai așa. Avem... la... Aici? Nu? Nu? Uite aici. O să-mi cumpăr eu ceva. Mâna o lăsăm. Asta nu o lăsăm. Uite așa. Să mergem din nou la Avatar. Să mergem să ne cumpărăm o față. Trebuie să-mi customize, ok, gata. Hai să ne mai luăm, uite, aripile astea. Uite astea. Și să ne mai cumpărăm. De așa. Hai să ne mai cumpărăm o față. La face știu eu una care o vreau. Trebuie să văd unde este. O să pun pauză când o să găsesc. Am găsit-o, uite asta e, hai să-l cumpărăm. Boy. Hai să mergem aici la Avatar. La hats. De asta cu asta. La... Unde este? Unde... mi-am pus... Nu, mai trebuie ceva. La... Back accessory. Uite asta. Boing frumos de vară. Ok, mi-am pus la face, la hair. Uite aici, părul ăsta. Hai să mergem să ne punem. Aici, la body, la hair. Uite asta. Oh, shit. Trebuie să ne punem și fața. Hai să ne luăm un caracter. Uite asta, Robloxian 2.0. Uite asta. Hai să mergem la aici. Să dăm... nu, mergem la body. La torstod. Asta. Nu, aici trebuie asta. Uite aici. Uite așa. Trebuie să-mi schimb și eu aici. Asta să-mi punem asta. Ok, că am revenit. Sunt foarte fericit. Am revenit. Mamă, cât costă. Sunt unele haine care costă atât de mult și sunt atât de urâte. Stai să văd ce pot să-mi iau. Adică pot să-mi iau. Mamă, nici n-am bani de aia.
Uite asta. Asta e faină. Sau asta? Ne. Uite cu Fortnite. Ne. Nu mai îmi place Fortnite-ul. Hai să... Vreau una care să coste nici atât de mult, nici atât de scump. Angry Devil. Ok, să vedem. Aici. Da, uite că nu știu ce să-mi iau. Haine. De așa, că cred că știu. Dăm aici sus. Ia. Hai să vedem. Dăm sus de tot. Și hai să căutăm. Astea nu pot. Evil Hoodie. Sau Original Black. Uite, asta e tare. Sau Marshmallow ăsta. De așa. Uite, hai să luăm pe asta. Black Hoodie. Hai să mergem aici. La Shirst. Hai asta. Mamă. Hai acum la pantaloni. La pants. Și hai să căutăm. Taci. Și rezultatul final.